Dacă un bărbat are nevoie de o pastilă doar pentru ca organismul lui să răspundă câteva ore, întrebarea adevărată nu este dacă pastila funcționează. Întrebarea este de ce organismul lui nu mai răspunde singur, pentru că performanța sexuală nu începe în dormitor, începe în sistemul vascular, în sistemul nervos, în nivelul de energie și mai ales în creier. Erecția este un proces neurovascular complex. Creierul transmite semnalul, sistemul nervos participă la răspuns, vasele sanguine trebuie să permită un flux adecvat, iar starea psihologică poate influența întregul proces. Stresul, oboseala, lipsa somnului sau sedentarismul pot afecta viața sexuală. De aceea nu orice problemă de performanță trebuie privită exclusiv ca una locală. Aici apare filosofia din spatele Sex-Force. Sex-Force nu este un medicament pentru disfuncție erectilă. Este un supliment alimentar complex pentru susținerea vitalității și performanței masculine. Formula conține extract de scoarță de pin ales pentru componenta vasculară și antioxidantă, maca utilizată tradițional pentru vitalitate și ginseng siberian pentru rezistență și adaptarea organismului. L-theanin asociată cu relaxarea fără sedare și cayenne introdus în formula orientată către circulație și bioperine utilizat pentru îmbunătățirea biodisponibilității acestor compuși valoroși. Și aici trebuie făcută o diferență foarte importantă față de medicamentele clasice. Medicamentele precum inhibitorii PDE5 sunt produse farmaceutice destinate tratării disfuncției erectile și acționează printr-un mecanism bine definit. Sex-Force aparține unei categorii complet diferite. Este supliment alimentar, nu medicament și nu înlocuiește un tratament prescris de medic. Obiectivul formulei este susținerea mai multor componente ale vitalității: circulație, energie, rezistență și componenta psihologică. Tocmai aceasta este diferența de concept. Nu o singură moleculă farmaceutică, ci o formulă pentru susținerea întregului organism masculin. Dar Sex-Force nu trebuie comparat doar cu medicamentele. Trebuie comparat și cu suplimentele masculine obișnuite. Multe formule se concentrează pe unul sau două ingrediente. Sex-Force combină 6 componente orientate simultan către circulație și vitalitate. Pentru că poți avea dorință fără energie, poți avea energie fără control mental. Performanța este rezultatul unui sistem și poți avea dorință și energie, dar fără un răspuns vascular adecvat. Totul trebuie să funcționeze împreună. În medicina Nicolaev privim organismul ca pe un sistem integrat. Creierul, circulația și emoțiile comunică permanent. Un bărbat nu își dorește doar o erecție, își dorește dorință, energie, control, rezistență, încredere. Își dorește libertatea de a nu se întreba înaintea fiecărui moment intim dacă organismul lui va răspunde. Sex-Force a fost creat pornind de la această diferență. Nu pentru a promite miracole, ci pentru a susține mecanismele naturale. Sexforte.ro. Performanța masculină începe înainte de dormitor.